o scenă înfricoșătoare a unei femei grav rănite, care șchiopătează într-o zonă pustie, urmărită de o mașină. Curând, picioarele îi cedează și ea se prăbușește din cauza epuizării. Acest lucru determină un bărbat misterios să iasă din mașină și să-i ofere apă, pe care ea o bea cu mâinile tremurânde. El îi dă apoi un pistol și un singur glonț, înainte de a se întoarce la mașină. Femeia încarcă cu disperare arma, chiar când se întâmplă acest lucru. Bărbatul trece peste ea, curmându-i viața în mod tragic. În scena următoare, vedem o tânără pe nume Bobby conducând singură prin mijlocul deșertului. Deodată primește un telefon de la sora ei mai mare, Ana, care o imploră să nu se întoarcă la prietenul ei toxic. Ana se oferă să-l sune pe tatăl lor pentru ajutor, dar Bobby refuză pentru că îl urăște. Aflăm apoi că Bobby este o hoață măruntă care a fost arestată recent, dar tatăl ei a tras fori pentru a o scoate din închisoare. Aici, Ana o întreabă, dacă îl urăște atât de mult pe tatăl lor, de ce a trebuit să-și găsească un iubit exact ca el, lăsând-o pe Bobby fără cuvinte. La scurt timp după aceea, Bobby intră într-o benzinărie și îi închide telefonul surorii sale. În timp ce își umple rezervorul, un șerif local pe nume Bilstein se apropie și menționează că a auzit convorbirea ei telefonică aprinsă. Bobby spune că este doar sora ei autoritară, iar Bilstein susține că înțelege, pentru că are un frate care este la fel. El se oferă apoi să-i cumpere un suc, în încercarea de a fi prietenos. Bobby refuză politicos, dar șeriful cumpără totuși unul și îl oferă. Văzând acest lucru, ea se simte stânjenită și refuză din nou, ceea ce îl determină pe polițistul înfiorător să plece în cele din urmă. După ce plătește benzina, Bobby își continuă drumul, dar sora ei o sună din nou. Ana încearcă să-i reamintească cum a lovit-o iubitul ei, Rhett, și o imploră să nu se întoarcă. Totuși Bobby trece peste asta, spunând că a fost doar un accident și începe să accelereze. Dar acest lucru este observat de un șerif, care sună puternic din sirenă, ordonându-i să tragă pe dreapta. Bobby își ia rujul și și-l pune în grabă, în speranța că va reuși să scape de probleme. Se dovedește a fi șeriful Bilstein, care o acuză pe Bobby că a depășit viteza legală și că a aruncat ceva din mașină care i-a spart farul. Bobby susține că nu a aruncat nimic, iar farul s-ar putea să fi fost deja spart. Dar șeriful nu o crede și îi dă o amendă consistentă de $1000 pentru deteriorarea proprietății poliției. Frustrarea lui Bobby dă în clocot, dar nu poate face altceva decât să accepte. Apoi îl imploră pe șerif, spunându-i că nu își poate permite o amendă atât de mare. În cele din urmă, acesta este de acord să o lase să plece, dar numai dacă îi dă $300 pentru a-și repara farul. Cu toate acestea, ea nu are prea mulți bani, așa că el îi ordonă să se întoarcă la benzinăria anterioară pentru a folosi bancomatul. În acest timp, telefonul ei continuă să sune cu apeluri de la Rhett, așa că Bilstein îl ia pentru a se asigura că nu scapă. La scurt timp, Bobby se întoarce la benzinărie și îl întreabă pe casier despre bancomat, dar, spre șocul ei, acesta îi dezvăluie că este gol de o săptămână. Ea încearcă apoi să cumpere bere, dar și cardul ei este refuzat. Bobby, frustrată, povestește despre ziua ei groaznică și descrie cum șeriful a deranjat-o constant. În replică, casierul dezvăluie că acest lucru se întâmplă frecvent pe aici, provocându-i un fior pe șira spinării. El menționează că ultima fată pe care a văzut-o căuta, de asemenea, un bancomat, spunând că trebuie să îl plătească pe șerif. În plus, Bilstein este singurul polițist din zonă, așa că nimeni nu are opțiunea de a-l denunța și pe el. Auzind acest lucru, Bobby, îngrozită, ia decizia într-o fracțiune de secundă de a uita de telefonul ei și de a fugi. În altă parte, Bilstein stă în mașina sa când primește un apel de la Rhett pe telefonul lui Bobby. Șeriful răspunde spunând, "Cine naiba e?", înainte de a închide brusc, lăsându-l pe Rhett confuz. Bilstein iese apoi afară și folosește luneta puștii sale pentru a scana zona. Apoi, observă mașina lui Bobby în depărtare și îi împușcă farurile din spate fără ezitare. Bobby nu observă acest lucru și continuă să conducă, nefiind conștientă de pericolul care vine după ea. Din nefericire pentru ea, șeriful înfiorător o ajunge din urmă și o obligă pe Bobby să tragă pe dreapta. El o acuză că a încercat să fugă și îi arată farul din spate stricat, ceea ce înseamnă o altă încălcare și mai multe amenzi. Bilstein o obligă,
apoi pe Bobby să stea lângă mașină și începe să o percheziționeze pentru a verifica dacă nu face contrabandă cu ceva ilegal. În acest moment, Bobby se simte umilită și prinsă în capcană, dar știe că, împotrivindu-se, ar putea înrăutăți lucrurile. Șeriful o informează apoi că în apropiere se află un restaurant, de unde poate retrage bani și îl poate plăti. El îi confiscă permisul și o amenință că o va pune pe lista celor căutați dacă nu se conformează. Neavând altă opțiune, Bobby se urcă în mașină și pleacă de acolo. Dar, spre șocul ei, observă că șeriful își îndreaptă arma direct spre ea. Vehiculul iese de pe șosea, iar anvelopele mașinii ei se scufundă adânc în nisip, lăsând-o blocată în mijlocul pustietății. Câteva clipe mai târziu, Bilstein pleacă cu mașina, așa că Bobby își ia geanta și parcurge restul drumului pe jos, sub soarele arzător. Ajunge în cele din urmă la restaurant câteva ore mai târziu și se grăbește să intre. Acolo, ea observă un bărbat care lasă bani pe masă, înainte de a merge la toaletă. Profitând de ocazie, Bobby ia banii și se repede la telefonul public. Apoi îl sună pe Rhett și îi explică situația ei cu șeriful. Ea imploră disperată ajutor, dar prietenul ei toxic crede că minte și că îl înșeală cu șeriful. Iubitul de rahat refuză să îi vină în ajutor, ceea ce o determină pe Bobby să închidă furioasă.